Bye.
Passamos o caminho, hoje é fascinante. Vamos, é, vamos, vamos.
Exact, așa vreau, tot timpul. Aceștia au fost organizatorii, nu mi-am dat seama că o să se dea jos la fel finuț cum a urcat. Eu băiat de la țară, de unde să știu toată treaba asta? Eu la balul meu am intrat pe nașpa oricum. Mergem mai departe, o să vină pentru voi concurenții tot așa cu un moment, după care o să-i prezint. Haideți să-i prind cu aplauze, pentru că ele au emoții. Exact, foarte bine, așa vreau.
Haideți să menținem aplauzele până se aranjează, vă rog, din suflet. Haideți să le menținem până și ajung, vă rog, au emoții. Vă zic, i-am văzut, sunt terminați. Dar o să fie bine, am încredere în ei. Asta vreau să văd. Perfect.
foarte frumos. Imediat că e melodia mai lentă, o să înceapă imediat concursul propriu-zis. Trebuie să așteptăm câteva secunde să-și dea jos măștile ca să-și recunoaște după bați, care ajută foarte tare. Până acum, cum vi se pare? Hai să vedem! Aia zic, bun. Deci, domn primar, ați văzut, dar dacă mai vreți, eu mai vin la orice aveți mai aici prezentat, cu mare drag. Mergem mai departe, o să vină o probă acum în care ne punem niște întrebări individuale. Per cuplu o să discutăm un pic despre pasiunile lor, să-i cunoașteți un pic mai bine pe oameni, după care o să avem și niște probe speciale foarte mișto, vă zic sincer, le-am văzut și eu și o să fie destul de tare. Ziceți și voi acum, vreți să începem cu primul cuplu, îi dăm? Haideți, vă rog! Vreau foarte tare, vă rog, aplauze pentru primul cuplu de concurenți în această seară. Ba, aplauze, chiuituri, dacă-ți primi, săracii, e cel mai greu. Asta zic. Vin pentru voi! Alesia Ioana, pe Gingina și Mihai Alexandru Vârsășteanu. Haideți să-i primim cu aplauze! Veniți, nu vă fie frică! Haideți că avem niște întrebări aici, vă rog, veniți în față să vă vadă oamenii. Băi, frumos, bun. Ma, ok, gata. Termină cu prostiile. Bun, îmi place foarte tare energia. O să mergem cu primele întrebări, bineînțeles, pentru tine, Ioana. Și anume, de ce ai ales profilul de filologie? Am ales profilul de filologie, deoarece literatura mă inspiră să văd partea bună a lucrurilor. Băi, ce frumos! E și grea matematica, e și nasoală, zic sincer, și eu tot filul am făcut, e nu? Bun, a doua întrebare tot pentru tine, ai practicat vreun sport? Am făcut 2 ani de basket și 4 ani de volei. Bine! Cam bine! Bun! Mergem mai departe la tine acum, dacă poți să ne zici ce pasiune ai. Pasiunea mea este să cânt la chitară și să ascult foarte multă muzică, sunt foarte pasionat de muzică. Frumos! Bă, aplaudați-l că poate îl vedeți în câțiva ani la concert. Nu știi niciodată. Și ultima întrebare pentru tine, de ce ai ales să participi la balul bobocilor? Am ales să particip la acest bal pentru a-mi crea experiențe frumoase și am testat limitele în mare parte, să văd de ce sunt în stare. Și să vezi ce te știu fetele, drau în stradă după aia, bravo! Mulțumim frumos! O să mergem mai departe cu a doua pereche. Auzi el pentru experiență. Pentru fete participând cu tare. Să ne mințim, mai era 2 secunde când m-am burligat eu cu astea pe aici. Imediat. Să vedeți cum merge. Haideți, vă rog, să primim a doua pereche din această seară. Și anume, Ana Maria Ciobanu și Ciprian Mlădin. Ia uite. Băi, frumos. Mamă, ce... Mamă, tu pare că o să fiți la pian sau ceva, răspunde. Mergem mai departe cu Ana Maria, te întrebăm pe tine prima, că așa e cavalăriște. Și anume, care este pasiunea ta și ce ne poți spune tu despre ea? Pasiunea mea este sportul, în special dansul și gimnastica. Practic acest sport de la vârsta de 2 ani și jumătate, iar gimnastica am descoperit-o de la o vârstă foarte fragedă. Cel puțin sala de gimnastică am folosit-o la vârsta de 10 zile. Și bun, deci o aplaudăm, că nu știi câți fac. Poate peste Nadia, vedem? De ce ai ales liceul Tudor Vladimirescu? Pe viitor aș vrea să urmez o facultate de medicină și am considerat că acest liceu mă poate îndruma spre această lată. Frumos, bun, haideți să o aplaudăm. Ciprian, aici cred că ți-au făcut manevră colegii. În care sunt poreclele primite de-a lungul timpului? Poreclele primite de-a lungul timpului sunt Cipiribi, Cipicao, Greierașu și Ciori. Ciori, bă, vezi că e 2022, nu prea mai pot să zici asta, dar e treaba ta. Și când ți-ai început cariera de artist? Cariera de artist am început-o la vârsta de 7 ani, când am început să cânt la chitară. Ulterior am început să cânt la chitară bas și acum la bun, deci avem un viitor doctor și un viitor artist. Haideți să-i aplaudăm, vă mulțumesc din suflet. Am terminat cu întrebările după voi.
Mergem mai departe cu a treia pereche, bă, tot așa, cu aplauze, cu chiuituri. O să vină pentru voi Daria Apostol și Matei Stelea. Haideți să plim cu aplauze, scenă! Frumos să stați ca o fiecare, cum mergi încet cu... Vă mulțumesc, bun. O să începem cu Daria, pentru că așa este frumos. Ce ne poți spune despre personalitatea ta? Am înțeles. Multă baftă, Matei, în situația asta. De ce te-ai hotărât să participi la această competiție? M-am hotărât să vin aici pentru a testa limitele și a privi ce temeri. Frumos, aplauze pentru Daria, mă rog. Și pentru că ești mecher, dacă fii la bani, toată lumea știe. Haide, ziceți pe voi. Continuăm cu Matei. Ești o fire muncitoare sau mai leneșe? Zi sincer. Sincer să fiu, mai leneș. Deși acum, în acest bar, m-am implicat destul de mult. E implicat destul de mult, ți-ai luat un costum și ai venit, felicitări, să-l aplaudăm. Bravo! Care este pasiunea ta principală? Pasiunea principală, nu știu să zic. Pot spune cu pasiune mare, de-a mea este basket. Sau sportul în general. Deci basketul, bun. Bă, dacă o să fii mult plecat de acasă cu basketul, e ok. Dacă e ambițioasă, vă mulțumesc din suflet. Haide să mai aplaudăm încă o dată. Mergem mai departe cu perechea numărul 4 și anume Ioana Alexia Popescu și Răzvan Costin Gârlea. Haideți să plim cu aplauze! Mamă, ce întrebări am pentru ei! O să fie bine! Ce faceți? Aveți emoții? Sunteți ok? Ia... Ai zis și tu, dar hai că o să fie ok, o întreb pe Andrei. De ce ți-ai dorit să particip la Balul Bobocilor? Mi-am dorit să particip la Balul Bobocilor pentru că este o experiență unică. Am privit-o ca pe o provocare și ca pe o oportunitate de a-mi pune în valoare creativitatea și simțul estetic și sper să vă încânt cu prezența mea în această seară. Frumos! Bravo! Ce dorești să faci în viitor și care este motto-ul tău? Îmi doresc ca în viitor să devin medic și să ofer servicii de calitate chiar și persoanelor fără posibilități financiare. Iar maxima mea preferată este urmărește stelele, dar rămâi mereu cu picioarele pe pământ. Bun. Pe scălare cu vorbele, Răzvane, să ai mare grijă. Care este zodia ta și, mamă, ce cuvinte te reprezintă? Eu sunt zodia Scorpion și mă pot caracteriza prin mister, tenacitate, dar și perseverență. O să haideți să-l aplaudăm pe Răzvan. Și acum, întrebare de baraj, s-ar putea să superi niște profesori, dar care este materia ta preferată? Materia mea preferată este matematica și îmi place să o practic, deoarece o fac de mic și am fost pasionat de numere și priceput la ele de la o vârstă prea de mare. Hai că n-a supărat, a ales materia cea mai grea. Vă mulțumim din suflet. Putem să mergem mai departe cu următoarea pereche și anume Andreea Mihaela Căruceriu și Eduard Trăistaru. Haideți să plecăm acasă. Mamă, bă, băiatule! Ferească! Bă, dar câte rude v-ați adus aici? Bravo, foarte frumos! Începem cu Andreea și anume, cum îți petreci timpul liber? Obișnuiesc să-mi petrec timpul liber alături de prietenii mei, dar de asemenea iubesc să citesc și să călătoresc, pentru că mă descriu ca o fire setată de cunoaștere, iar călătoriile și literatura mă fac să mă dezvolt pe toate planurile. Frumos! Chiar sunt curios ce răspuns la asta după ce ai zis. Consider că ai vreun defect? Da, la fel ca toată lumea, am destul de multe defecte, dar încerc să le neutralizez și să le transform în calități. Cel mai mare defect al meu este faptul că sunt foarte indecisă și ezit mult înainte de a lua o decizie. Dar o să lucrez și la asta cu timpul. Frumos! Frumos, cum a zis, de defect, dar n-are defect. Bravo, foarte frumos! Eduard, de la ce vârstă practici fotbal? Fotbalul a fost și va rămâne pasiunea principală. Îl practic de la vârsta de 5 ani și doresc o performanță din acest an. Bravo! Care este calitatea care te evidențiază față de ceilalți concurenți? De ce ești tu mai bun ca ei, între noi fie vorba acum? Mă consider mai bun datorită carismei mele și spiritul entuziast pe care l-am pretutindeni. Deci
Deci aduce voie bună peste tot. Haideți să-i aplaudăm. Frumos, bravo! Mergem mai departe cu perechea numărul 6 și anume Andreea Țapelea și Ștefan Copilău. Haideți să-i primim cu aplauze. Două secunde, o să fie bine, bă. Au răspunsuri bune copiii din ziua de azi, incredibil. Eu n-aș fi știut ce să răspund la nimic, vă zic sincer. Bun, începem cu tine, Andreea. De ce ai ales profilul de biochimie? Ma. Am ales profilul de biochimie pentru că îmi doresc ca pe viitor să urmez o facultate de medicină, întrucât îmi place să ajut și gândul de a salva vieți mă motivează pe zi ce trece. Foarte frumos, numai medici pleacă de aici, din Târgu Jiu. Bravo, mă bucur. Ce îți place să faci în timpul liber, pe care nu o să-l mai ai la facultatea de medicină? Îmi place ca timpul liber să mi-l petrec cu prietenii, dar de curând mi-am descoperit și o pasiune și anume desenul. Deși artistică și pe muncă, haideți să o aplaudăm. Ștefan, care sunt pasiunile tale? Una dintre pasiunile mele este cântatul la chitară, pasiune pe care am descoperit-o la vârsta de 10 ani, când am avut ocazia să țin o chitară în mână și mi-am dat seama că vreau să învăț să cânt la acest instrument. Iar o altă pasiune sunt motocicletele, pasiune pe care am moștenit-o din familie. Deși la chitară și motociclist o să aveți tot în liceul ăsta, felicitări. Ce ne poți spune despre personalitatea ta? Pot spune că sunt o persoană sociabilă, perseverentă și descurcăreață. Adică pot să-mi fac prieteni ușor, mă descurc în situații dificile și când îmi pun un țel în minte, nu mă las până nu-l ating. Frumos, haideți să-i aplaudăm încă o dată. Exact. Mergem mai departe cu perechea numărul 7 și anume Izabela Lipianu și Alex Morega. Haideți cu aplauze, cu chinuituri, cu tot ce trebuie. Foarte frumos, bă, ce energie, ce mă bucur. Izabela, hai să vedem ce au pregătit colegii pentru tine. Ai avut vreo schimbare în viața ta? Consider că cea mai mare schimbare din viața mea a fost prin anul 2015, când m-am mutat împreună cu familia mea în Londra și am observat foarte multe obiceiuri diferite și stiluri de viață și... Deci e o diferență între Târgu Jiu și Londra, dacă e să o luăm așa. Ce activități consider că te-au ajutat la construirea personalității și caracterului tău? Consider că activitățile care m-au ajutat la construirea caracterului meu au fost sporturile pe care le-am făcut pe parcursul vieții. M-au ajutat foarte mult cu munca în echipă și cam atât. Mulțumim frumos, haideți să o aplaudăm. Bun, place, place. Acum haideți să întrebăm și pe Alex, care sunt pasiunile tale? Pasiunea mea preferată este fotbalul. Pasiunea mea preferată este fotbalul, dar îmi plac și călătoriile. Și a doua întrebare pentru tine, care este motivul pentru care ai ales să participi în această competiție? Am decis să vin la VAR, deoarece sunt o fire competitivă și îmi plac provocările. Mulțumim frumos, haideți să-i mai aplaudăm încă o dată. Îmi place că e competiție, e bine. Mergem mai departe cu perechea numărul 8 și anume Carmen Ioana Hordovan și Vlad Roșca. Haideți să-i primim cu aplauze. Ok, întrebările, mă bucur, e bine. Au fost ok, mie dacă îmi puneau cultură generală, mă îndoiau, vă zic sincer, deci n-am nicio treabă. Carmen, haide să începem cu tine. Ești o persoană extrovertită sau introvertită? Consider că sunt o persoană extrovertită, însă lucrul acesta depinde de oamenii care sunt în jurul meu. Frumos. Ce facultate dorești să urmezi în viitor? Doresc să merg la facultatea de medicină, pentru că de fiecare dată când ajung pe cineva, moralul meu se ridică instantaneu. Bă, băiatule, numai doctor pleacă de aici, mi se pare incredibil. Vlad, care este pasiunea ta care te ajută să te recreezi? Mamă, e grea. Pasiunea care mă ajută să mă recreez este skateboarding-ul, pentru că este un sport individual și nu trebuie să depind de nimeni. Și ce altceva îți mai place să faci în afară de skateboarding? În afară de skateboarding, îmi place să călătoresc, mai ales cu trenul. În fiecare weekend aproape mă duc la bunici. Bun, răspunsuri frumoase, mulțumim, haideți să-i aplaudăm!
Mergem mai departe cu perechea numărul 9 și anume Carina Nanu și Mignea Tutunaru. Haideți să-i primim aplauze! Bun. Carina, cum îți place să-ți petreci timpul liber? Îmi place să-mi petrec timpul liber călătorind, explorând noi gastronomii și oameni și, bineînțeles, îmi place să ascult muzică, să-mi petrec timpul cu prietenii în momentele tensionate. Bun, foarte frumos, exact, de aplaudat. Ce motiv te-a determinat să particip la acest concurs? Consider că sunt pregătită pentru orice experiență nouă și provocare și am realizat că n-am nimic de pierdut, doar de câștigat. Mulțumim! Bun! Mignea, de la ce vârstă practici sport? Practic sportul de la o vârstă fragedă, de la vârstă de 6 ani. Bun! Ești o persoană activă și dacă da, cum îți place să-ți consumi energia? Îmi place să-mi consum energia afară, cu prietenii sau la plimbări prin parc. Sau la plimbări prin parc, la o bere cu colegii. Mulțumim din suflet, haideți să-i aplaudăm! Cum se știe? Mergem mai departe cu perechea numărul 10 și anume Ștefania Daiana Stamatoiu și Alexandru Bumbaru. Haideți să-i primim aplauze! Ștefania, te consideri o fire puternică? Fără să-mi arăt partea sensibilă. Bine, bine și pe răspuns, bine! Ce te-a determinat să particip la balul nostru? În primul rând, voiam să descoper lucruri noi, să evoluez și, de ce nu, chiar să câștig titlul de Miss. Bun, bun! Mergem mai departe cu Alexandru. Unde vrei să continui mai departe cu studiile? Foarte vreau să urmez o carieră medicală, deoarece o consider un exemplu că mama mea care este de asemenea doctor și îmi place foarte mult să ajut oameni. Aplauze pentru mame, exact, bravo! Cred că multe sunt seara asta aici. Consider că experiența balului te va ajuta într-un fel? Consider că experiența balului m-a ajutat să mă dezvolt pe plan personal, să creez amintiri frumoase și să le prietenii noi. Acestea au făcut, vă mulțumim din suflet, haideți să-i aplaudăm pe toți! Vom merge mai departe acum cu proba surpriză, unde îmi va aduce bunul meu prieten pălăria. Haideți să-l aplaudăm! Cum vine să-mi aducă pălăria? Vă rog, aplaudați-mi că mi-aduce pălăria. Îți mulțumesc din suflet. Am pălăria, nu știu cum mă descurc eu, dar o pun aici jos și o să vedem cum facem mai departe. Acum urmează proba surpriză pentru concurenții noștri, iar proba surpriză constă în continuă vers. Pentru cine nu știe, ei o să aleagă din pălăria asta un bilețel, le va pica un număr, noi vom auzi numărul în difuzoare și aceștia trebuie să continue melodia. Avem câte două melodii de căciulă, vedem cine se va descurca mai bine. Ce zice? Se vor descurca? Mergem mai departe? Haideți un rând de aproape pentru toți. O să fie grea proba asta, vă zic. Și o să începem cu prima pereche, și anume Alesia Ioana Pecingă și Mihail Alexandru Bâlsășteanu. Haideți să vină aici pe scenă cu continuă versul. Hai să vedem, o să aveți câte două melodii de căciulă. Veniți aici în față, sigur, da? Cine vrea, alegi tu prima? Așa e, cam alegi. Hai să vedem ce număr ți-a picat. 12, sub pielea mea. Haideți să vedem dacă se vor descurca. Pare că e acolo melodia, ar trebui să înceapă. Din clipă în clipă. În orice secundă va începe melodia. N-aveți idee cât de repede o să înceapă melodia din spate. Chiar în secunda următoare să înceapă. Exact, ăsta e entuziasmul pe care vreau să-l văd, da. Imediat o să înceapă și melodia. Știți de la cine e melodia, nu? Hai că poate, da, aia zic și eu, o plezit, dar să vedem ce secundă vor da, că acolo e greutatea. Dar n-ar trebui să fie rău. Imediat începe melodia. Exact, sub pielea mea este. E exact. Pentru cine nu știe, Connector este Carla Strip, știe toată lumea, asta e. Bun. Haideți să încercăm din nou cu melodia 12, care este Carla Strip. Sub pielea mea, exact. Îmi faci semn cu mâna, nu îmi dau seama ce-mi zici. Vrei să continuăm cu asta, să nu mai conteze bilețelele? Să facem o pauzică, ca să se așeze melodiile? Ia. Ia să vedem, uite.
facă foarte frumos. Hai să vedem. Să știi că poți să-l ajuți, dacă nu se descurcă, trebuie să lucrați în echipă aici. Avem numărul 14, Visele. Ia să vedem, cred că știe ea mai bine decât el, nu știu de ce, dar puteți să cântați amândoi. Hai să vedem. Foarte bine. Bă, eu tot două din două, că sunt eu bătrân, era de melodia mea. Haideți să-i aplaudăm.
Să luați un loc, vă mulțumim. A fost greu, a fost greu un pic. Deja vă zic. Mergem mai departe cu berechea numărul 4 și anume Ioana Alexia Popescu și Răzvan Costin Gârlea. Haideți să-i plim cu aplauze! Să vedem din ce clasici le vom mai pica aici oricum până la bac aveți toată viața. Te rog. Tot așa să ne zici numărul și titlul piesei. 5 gașca mea. O, 5 gașca mea. Tot cam de vârsta mea, bă, băiatule, nu știu ce să zic. Hai să vedem. Eu am 68 de ani. Hai să vedem gașca mea. Melodia numărul 5. E greuța asta, dar eu zic, bă, apropo, felicitări pentru asta, Corina Mânclin. Deci publicul numărul 1. Vă zic, aplauze pentru voi, pe cuvântul meu. Nici Corina nu cânta așa, vă zic sincer, ați fost 1 la 1. Impecabil. Ia! Deocamdată, le mai amestecăm un pic. Ia să vedem ce spică. Ia. Vara asta, 19. Numărul 19, vara asta, dă mie că l-am aruncat pe aici, nu-i problemă. Ia. Ești liber să dau aerul.
ce public, mă, băiatul e incredibil. Bravo, îmi place cum ai împărțit jumătate, jumătate foarte bine. Hai să alegi tu, te rog. Te simt, eu nu știu de ce am impresia cu nimerești. Ia să vedem. Ține, te rog. An de liceu. An de liceu, piesa cu numărul 16. Hai să vedem. Trec anii, să vă bucurați de ei. Eu la 48 vă zic sincer. S-au dus repede. Și n-am terminat liceu încă. Mergem mai departe. Hai să vedem. Thank you.
Andreea Spaini dacă era aici. Vă zic sincer, numărul 1 ați fost. Felicitări! Haide să vedem ce alegi și tu. Ia! Oooo, cam bine, dragoste. Mamă, mi l-ai pus înapoi, ia-l, te rog, că mă încurci. Așa. Bun, perfect, merge cu piesa numărul 6 și anume Dragostea din Tei. Dacă nici asta n-a pus România pe hartă, pe bune acum. O să rupă piesa asta, n-aveți cum. Și dacă nu o știți, o știți, vă zic eu. Ia. Dar să știi, nu-ți ce nimic. Vrei să pleci, dar nu mai nu mai e chipul tău și dragostea din tăi. Mi-amintesc pe ochii tăi. Cam bine, cam bine, haideți să-i aplaudăm. Imediat a devenit MC. Bravo, mergem mai departe cu cuplul numărul 9 și anume Carina Nanu și Mihnea Tutunaru. Haideți să-i primim aplauze! 4 melodii mai avem până acum, 10 din 10 public. Felicitări! Toți au nimerit toate melodiile, super bine! Hai să vedem, te rugăm, Carina! Ce-ai acolo? Ia! Dragoste de închiriat! Bă, băiatule! Totul clasic, dar eu zic că vă descurcați, am mare încredere. Haideți cu melodia Dragoste de închiriat. Trebuie să fie bine. Mai trist așa, dar asta e viața. E bine, a fost acolo, aici ne-a surprins pe toți un pic, în afară de devreme, nici eu nu mai știam, vă zic sincer. Haideți să-i aplaudăm, a avut mai greu un pic. Dar tot, eu le dau puncte la toți, nu mă costă nimic. Mergem mai departe cu cuplul numărul 10 din această seară și anume Ștefania, Diana Stamatoiu și Alexandru Cumbaru. Haideți să-i fim cu aplauze, două piese mai avem și după vedem ce se întâmplă. Te rog frumos. Ia să vedem ce ți-a picat. Mamă, melodia numărul 13, Poem, nici eu nu știu. Vă zic sincer, o știți voi? Sunteți bine. Hai că știu oamenii, vă ajută oamenii, sau poate știu, hai să vedem. Nu-mi dau seama după titlu. Poem. Cine cântă Poem? Bandă sau lupte, la bine și la... A, da, bravo! Am de poezie, viața mea, inima te recită fără cuplii.
Ai știut? Și mi-a plăcut foarte mult cum mi-ai dat încrederile. Nu știi, fi bărbat. Bravo, foarte bun. Hai să vedem, n-ai ce să alege ultima. Asta e viața. Ia să vedem ce ți-a dat Dumnezeu acolo. Acele, melodia cu numărul 17. Haide că e bine. E bine. Ia să vedem. Există doar în mintea ta, dată în mintea ta. Și mai am amintit, el încearcă să prindă în mine tot ce azi așa. Și n-o să mai poate să adă acele tale în fața lui. Subiectivă, subiectivă, acele tale în fața lui. Haideți să aplaudăm toți concurenții, au nimerit toți toate melodiile. Și în ultimul rând, la 11-a pereche, voi public, aplauze, voi, extraordinar, vă zic. Vă mulțumim, vă invităm să vă luați locurile în spate, să stați liniștiți. O să mergem mai departe cu un moment, dar până una alta trebuie să vă mai menționez câțiva sponsori, fără de care din nou seara asta nu s-ar fi întâmplat. Dacă mă ajutați și pe mine, vă rog din suflet cu niște aplauze, până-i citesc, v-ar ajuta foarte. Vă mulțumesc, sunteți duci. Și anume Vidme Steel Games SRL, Maxat SA, Mălina și Horia DMSR, România Hidroservice SA, Enigma Com SRL, Ini Plus Oil SRL, Iremar SRL și Armeanca Press Com SRL, sponsorii noștri. Acum mergem mai departe, o să le dăm o pauză concurenților, lăsăm și pe ei un pic să respire, cred că merită. Și avem un moment pentru noastră și anume, o să vină acum pe scenă Jessica Lăzărescu alături de Ana Maria Trotrea și Beatrice Tutunaru. Haideți să-i primim cu aplauze! Seara!
Pregătească scena, bineînțeles. Înainte de toate am și eu două anunțuri pentru voi. În primul rând, am nevoie de la voi de un rând mare de aplauze pentru jurați. În timp ce îi prezint, haideți să-i aplaudăm. Și avem pentru voi Daniela Vulceanu, Ștefania Popescu, Luminița Zburlea, Mihai Bunget, Mihai Alexandru Bratu și Elena Maria. Haideți să-i aplaudăm. Ei vor juriza următoarele probe. E greutate mare pe ei, dar o să fie bine. Eu zic că se descurcă. Și mai trebuie să vă zic, ați primit niște buletine pentru care să votați pentru popularitate? Le aveți, bun. Foarte bine, o să vină cineva din organizare să ia buletinele în momentele următoare. În cazul în care n-ați avut pix și n-ați apucat să votați, îl rugați pe organizator sau pe cine are pix lângă să votați acolo pentru popularitate. Vor fi locurile 1, 2, 3 și popularitate. Să dați buletin la organizator, să nu faceți manevre să dați câte 20 de buletine, că știm cu toții cum funcționează. Așteptăm să se pregătească scena. Cum suntem? Suntem gata pentru primul moment? Suntem pregătiți? Bă, incredibil! Hai să vedem! Imediat! Mergem mai departe. Primul moment din primul cuplu. Haideți să-i prind cu aplauze, cu chiuituri. Vin pentru voi Alesia Ioana, Becingină și Mihaila Alexandru Bursășteanu. Un rând mare de aplauze. O să înceapă primul moment din proba de talent. Aplauze!
is your emergency broadcast system announcing the commencement of the annual purge sanctioned by the U.S. government. May God be with you all. Haideți să mai aplaudăm primul cuplu din seara asta, Alexandra Percigea și Mihail Alexandru Vârzășteanu, frumos! Imediat să-și ia și scaunul, că se fură în țara asta, bine că l-ai luat, bravo! Cel mai bine! Mergem mai departe cu următorul cuplu, vor avea momente separate, vom continua cu primul moment, și anume momentul Alei Mariei Ciobanu. Haideți să o oprim cu aplauze, cu chiuituri! Bun! Thank you.
poate să mai aplaudăm încă o dată? Ana Maria Ciobanu! Mamă, ce moment! Incredibil! Băi, la bal am zis poezii, incredibil, bravo, foarte mișto! Mergem mai departe cu băiatul din cuplul al doilea, și anume Ciprian Mladin. Haideți să-l primim cu aplauze! Să vin acum pentru voi. Nu, n-am simțit aplauze astea. Am zis, haideți să-l primim cu aplauze! Altceva! Secunde, vă rog, haideți să dăm microfoanele, pentru că sunt tineri, sunt boboci, n-au urcat acum Ciprian Mladin, o să urce după, acum sunt Daria Apostol și Matei Stelea, o să mai avem nevoie de un microfon, imediat le aduce domnul și reîncepem situația. O să-ți dau eu microfonul meu, ia vezi dacă merge, te rog, spune ceva. Ceva. Mai tare un pic. Ceva, ceva. Așa să vorbești și când o să ai cineta. Haideți să-i prind cu aplauze cuplul numărul 3 și să faceți liniște pe parcurs, pentru că vor vorbi. Piei! Spar! Din ochii mei! Fața mea! Furia cu chip din cer! Demon cu mască de amor! Eu blestem! Eu urăsc! Ziua când te-am văzut! Ziua în care te-am adorat! Ai ochi? Ai obraz? Să mă privești? Să stai dinainte? Nu-ți aduce aminte! Te gândești? La greșelile tale! La căroșenile tale? Ce crezi? Ce gândești? Că eu stau în locul ei să te privesc? Că eu îmi lemnesc de admirație? Nu pot tăgădui că ești frumoasă! Prea mult timp îmi lipsesc că ești frumos! Dar la ce folosește frumusețea? Dar la ce bun ochii pe șămpătișare? Dacă e urâțită de păcate. Dacă s-a însoțit cu șelăciulea. Nu-mi închipuiam. N-aș fi crezut. Că cerul ar fi uniat. Că un cupidon poate fi un lucifer. Și totuși o simt. Și totuși am regăsit. Hai, piei de aici. Mai iute, șterge-o. Nu vreau. Nu pot. Nu știu ce mă ține în loc. O forță neștiută mă oprește. Dar nu e amor, vezi bine. Fie credințat că nu e. Și cine te ține în loc? Și cine te oprește? N-am să-ți fac cheful. N-o să ai plăcerea. Să-ți spun să-ți că încă te iubesc. Că te pot uita. N-o să o mai spun vreodată. O să mor și n-o să mai auzi. Te-aș iubi. Te-aș adora. Te-ai fi fidelă. Te-ai fi constant. Te-ai fi tu sinceră. Te-ai fi tu bun. Cum e credința mea. E iubirea mea. Mă păcălești. Mă trădezi. Deci pleacă. Deci du-te. Normal că mă duc. Normal că plec. Ce vrajă mă reține. Ce putere mă piedică. Ești prea înșelătoare. Ai prea multă putere. Speranța mă încrede. Că te voi descoperi credincioasă. Minți că n-am avut niciodată. Te înșel, niciodată n-a fost de credincioasă. Dar dragostea pentru alții. Dar iubirea pentru alții, femeie. Te-ai înșelat. Te-au mințit. Te iubesc. Te îndrăgesc. Te ador. Te venerez. Viața mea. Bunia mea. Lumina mea. Sufletul meu. Zeița mea. Idolul meu. Orice alcânt. Orice supărare. Renunț. Alunc. Detest. Urăsc. Pace, ochi dragi. Pace cu răi viitoare. Gata cu războiul, gură drăgăstoasă. Gata cu certurile. Dacă tu singură mi-ești dragă, dacă eu pe tine te adoră, trezește-te, Cupidon, și fie-ți supărare. Mulțumim frumos! Haideți să mai aplaudăm încă o dată pe Daria Apostol și Matei Stelea, care au fost aici. S-a curcat, e gălăgie mare în spate acolo, dar ok, putem să continuăm. Acum o să fie din cuplul numărul 2, Ciprian Mladin. Haideți să-l primim cu aplauze. O să vină pentru voi acum exact, bă, deja un banner. Asta vreau să aud. Bă, am
zis aplauze și vă rog eu mult, dau o emoție, ați văzut, s-au încurcat. Asta vreau să vă la fiecare, perfect! In the wrong room.
duffels in my hands. I did half a Xan, 13 hours till I land. Have it out like a light, like a light, like a light. Slept through the flight, not for the night. 767, man, this shit got double bedroom, man. I still got screws to settle, man. I crept down the block, made a right, yeah. Cut the lights, paid a price, yeah. Niggas think it's sweet, it's on sight, yeah. Nothing nice, Vegas in my eyes. Jesus Christ, checks over stripes, yeah. That's what I like, that's what we like. Lost my respect, you're not a threat. When I shoot my shot, that shit wetty like on Shex. Pentru noastră. Haideți, vă rog, încă un rând mare de aplauze. Au fost pentru voi Ioana, Alexia Popescu și Răzvan Costin Gârlea. Imediat. Voi faceți liniștiți scena, că eu vorbesc aici, de-aia am venit, nu-i problemă. Se aranjează butaforie, vă pregătim ceva. Știu, cum vi se pare până acum? Am înțeles, e bine. Deci la cântat mă impresionați, acum vă rog, zice, cum vi se pare până acum? Asta vreau să aud. Multe numere de dans, o bătălie strânsă, mi-ar fi destul de greu să decid. Cum e, sunteți pregătiți? Aveți microfoane, aveți tot ce vă trebuie? N-aveți microfoane? Haideți, vă rog, domnul de la sunet cu două microfoane. Unul o să-l fac eu cadou din partea mea. Mergeți și cereți fără nicio jenă. Au mai dispărut. Noi când am pornit erau 5 microfoane, a mai rămas doar eu cu ăsta. Dar o să fie momente mișto, vă promit. Ce-a făcut, a dispărut? Gata, am găsit pe domnul. Imediat vin și microfoanele. Cum e? Cine-i preferatul vostru până acum? Hai să vedem așa. Am înțeles. Exact cum așteptam. S-a predat un microfon, unul este la mine, un microfon mai este nevoie. Cum sunteți? Mai există un al treilea microfon? Am înțeles. Exact ca în viață am primit un refuz, ce mai departe. Nu e niciun fel. Există sau vă descurcați cu două și vi-l dau eu pe ăsta? Sunteți ok cu două? Bun. O să mergem mai departe. Haideți, vă rog, un rând de aplauze, de chiuituri. O să fie pentru voi. Andreea Mihaela Căruceru și Eduard Crestariu. Cu aplauze. Unde pasez microfonul? Cine are nevoie de el? Plânsetul calmează-ți și ascultă-ți inima, căci răspunsul ia-ți-l va da.
De ce citești replica de pe telefon? Ți-am mai spus atâta ori să nu mai faci asta! Trompeta! Romeo de Montagu, reprezentant de drept al familiei Montagu. Julieta! Frumusețea ta fără perechi mă face să las totul în mână și numele să-mi împătezi. Strălucirea ta dulce îmi atinge sufletul așa cum n-am mai simțit. Julieta, vreau să fie a mea pentru totdeauna. Romeo, iubirea noastră, mai puțin la galaxie, de câteva ori să mă mai zic. Ce faceți aici? Romeo, iubirea noastră a fost mereu imposibilă. Inima grăiește a te iubi, însă datoria mă rămâne veșnic ca familie. Îmi pare rău, dar ce-a fost când v-a scris în stele, nu-și va atinge nici când scopul. În această lume ne este sortită despărțirea. Însă moartea e vindecătoare. Da, ți-am spus că sunt la bal. Să vii la fotbal mâine la 3? Ok, pa, pa! Băi, dar zici să nu-ți mai iei telefonul cu tine pe scenă! Lasă-mă și tu! Gata, haideți să mai aplaudăm încă o dată pe Andreea Mihaela Căruceriu și Eduard Treistaru. Mamă, ce de butaforie, ce de... Ia uite și o sticluță cu alcool asta să fie primită. Vă mulțumesc din suflet. Bă, băiatule, ce moment, e foarte mișto ce se întâmplă. O să mergem mai departe cu perechea numărul 6 și anume Andreea Țapelea și Ștefan Copilău, dacă sunt pregătiți. Haideți cu aplauze, cu primituri. Eu mai strâng de pe scenă între timp. Imediat să se așeze, ne zici tu, Ștefan, când ești gata, când ești pregătit ceva și trebuie să-ți bagi capul și din astea? Bun. Atunci mai stăm un moment, mai discutăm un alt, dar voi ce... Da, chiar de curiozitate. Hai să aplaudem cine n-a avut un bal la fel de mișto în copilărie, asta. Nu? Și pe mine mă doare inima, bă, băiatule, vă zic sincer, la mine a fost trist rău de tot. E mult mai mișto ce se întâmplă aici. Probă de originalitate, să cânți la tope, e altceva, e next level aici ce se întâmplă. Un microfon îl am aici, dacă îl doriți.
uitați. Un microfon îl țin eu, ți-l țin eu, Ștefan, dacă ai nevoie, nu e niciun fel de problemă. O să fie bine. Imediat până cablează chitara, mai trebuie să intre și aici pe tobe, două vioare și o să fie absolut ok ce se va întâmpla în următoarele momente. Cum e până acum? Juriu e mulțumit? E bine, am înțeles. Mergem mai departe. Mă bucur foarte tare că e și juriu pregătit. Ia să vedem, haide să ne gândim oare ce face acum, ce este în mintea lui Ștefan, voi ce credeți? Pune el un cablu, mamă că o să fie bine Ștefan. Nu trebuie să ai emoții. Ia. Relax, nu te grăbești. Până la urmă, până poi mâine suntem aici. O viață. Ia să vedem, pare că s-a înfilipat cât de cât. Tu cum ești, ok? Asta vreau să aud, bravo. Ai nimerit bine, Ștefan e mai migălos așa, dar și când o fi gata, să vezi ce bine o să fie. Două secunde, vă dați seama, e greu la fiecare, dar nu trebuie să grăbim concurentul, trebuie să facă treaba cât mai ok. Și când o să fie gata cu sunetul, o să se audă impecabil, vă promit eu. Ia să vedem. Cum se prezintă situația acolo, domnii? Sunteți pregătiți? E bine? Hai să vedem, pare că a intrat și ultimul cablu. Cum? Nu e ultimul cablu? Perfect. Ia să vedem ceva, alege o chitară aia. Fiți atenți că eu cred că se leagă, cred că e cam gata. Cum dai tu semnalul, Ștefan, să știi că eu sunt aici, să-ți fac public, să-ți fac atmosferă. Ia să vedem. Să dăm o dată de probă. Ia! Doar când ești tu gata. Cine a vorbit? Ăla de Dumnezeu? Nu vine să credeți Dumnezeu că se aude încet chitara? Facem doar când e gata, n-are rost să ne grăbim aiurea, trebuie să fie momentul bun și o să fie bun. Modifică Dumnezeu. Vrei să mai vorbim o dată de sponsori? Nu știu, da, cum să ia. Las că vorbim. Cum e? Tonul e bine? A zis Ștefan că nu este bun distorsul. Dacă poți să ne ajut Dumnezeu. Ia.
Haideți să mai aplaudăm în coadă pe Andreea Țapelea și Ștefan Copilău! Mi-a plăcut, a avut Ștefan Brăjeală cu chitara, după aia a luat-o la dans foarte frumos. Cum e următorul cuplu? E pregătit? Sunteți bine? Asta vreau să aud, panică, iată. Mergem mai departe, haideți, trebuie să crește un pic energia, suntem la mijlocul spectacolului, o să fie din ce în ce mai bine, vă promit. Haideți să prim cu aplauze pe Isabela Lipianu și Alex Morega, vin acum pentru voi! Thank you.
copii din ziua de azi, Isabela Lipianu și Alex Morega. Haideți să mai aplaudăm încă o dată! Cum e cuplul numărul 8? Și voi aveți nevoie de aceeași masă? Asta e bine. Cum e? Mai aveți altă butaforie sau doar masa asta? Ziceți, băieți, voi vorbesc. Doar asta? Mai trebuie ceva? Mai sunt lucruri de venit. Băi, cred că ar fi un moment bun să citim sponsorii dacă mai sunt lucruri de venit. Buchii imediat cam aici. Încă o dată mulțumim pentru Bitfestil Games SRL, Marsate SA, Măina și Horia de SRL, România Hidroservice SA, Enigma.com SRL, Imi Plus Oil SRL, Filemar SRL și Armeanca Press.com SRL, bineînțeles. Au mai pus un scaun cât am citit eu, foarte bine, se mișcă treaba. O să vă citesc sponsorii de 60 de ori. O să fie ok, dar noi mergem mai departe. Ia să vedem ce mai duc. Încă un scaun. Dar intrați toți odată. O să fie bine. Vedem ce mai depus. Cum ești? Pregătit? Și tu aveai nevoie de astea acum? Ah, ok. Mamă, bă, băiatul, e destul pe băiat. Cum e cuplul numărul 8? Sunteți pregătiți? Pregătiți? Gata? Mergem mai departe. O să vină pentru noi Carmen, Ioana Hordopan și Vlad Roșca. Haideți să-i primim cu aplauze! Mersi frumos. Am astea ocupă. Trebuie să o țin eu sigur. Nu vă trebuie, nu?
Vă dau la final, sigur, că dau, îți mulțumesc mult. O să fie bine. Mamă, de data asta chiar nu dau seama ce se întâmplă aici. Te rog, am ajutat și astăzi. Bă, băiatul, ce v-ați ținut pe picior? Să țin două. Mamă, perfect. Sunt foarte curios ce se întâmplă. Da, da, te văd, te văd. Băi, că ai pe aici pentru. Ia să vedem. Îmi ziceți voi când sunteți gata, da? Dacă vă trebuie microfon, am eu unul extra aici. Nu trebuie niciun microfon, asta e bine. Avem arme, mănuși de box, becuri, pampoane, o rată de bicicletă. Nu există lucruri la care să vă gândiți acum și să nu fie pus aici. Au luat băieții tot din școală, bravo. Și un carton TV, e bine. Cum e, sunteți aranjați, sunteți toți ce trebuie, bravo, da? Foarte bine, haideți să-i prind cu aplauze, să înceapă proba acum! Vasile are 25 de ani și un singur vis, să facă parte din echipa comună. Până atunci îi admiră pe jucătorii mari și încearcă să le fure secretele. Bă, câtă bucaforie, bă, băiatul, au avut buget mare pentru numărul ăsta.
că imediat ne pregătim și pentru ultima probă de talente din această seară, după care mai avem destul de multe surprize pentru noastră, o să fie foarte mișto, vă promit eu. Ia să vedem ce se așează, o față de masă tip bătrânească, bravo! Gata e, gata setup-ul deja? Bine! O să mergem mai departe, cuplul numărul 10 și anume Ștefania Daiana Stamatoiu și Alexandru Bumbaru. Haideți să-i primim cu aplauze! Independentă, bravo! Asta vreau să văd! Încă o aplauze pentru Ștefania Daiana Stamatoiu și Alexandru Bumbaru, haideți! Acestea au fost toate numerele de la proba artistică, proba de talente, cum vreți voi să-i ziceți. Urmează să avem un moment foarte mișto pentru voi acum. Vă rog să oprim cu aplauze pe Jessica Lăzărescu! Nu, deci nu, mi se pare că nu e.
Nu, v-am zis este că... Jessica Lăzărescu. Cum? Am înțeles, unde e Jessica Lăzărescu? Nu, n-am fost de acord cu aplauze. Vă rog, haideți să o aplaudăm cu trebuie, cu fiuituri. Așa, da, altceva. Dragilor, sunt sigură că m-ați văzut la Vocea României. M-ați urmărit? Mulțumesc! Pe această cale vă mulțumesc pentru mesajele frumoase și încurajările prețioase. Acum o să cânt melodia Dani, melodia mea de la audiție. Să-mi plăbesc.
mare după țigară. Și-ți fac chimic în poză, de parcă e prima oară și tot mai legi. Cine vede doar luna? Să mea se lasă floare din ochi. Promite-mi că o să ai grijă de ea. Dar nu așa cum ai avut inima mea în lipsa ta. Am rămas cu aminte și dacă floarea se va ofi, să nu uiți de-am iubit până în ultima zi.
Încă o dată aplauze pentru Ana Maria Trotea, vă rog! Bun, mai avem o ultimă probă, o ultimă provocare pentru bobocii noștri și anume proba de seară, unde o să invit pe rând pe scenă să vedem dacă sunt gata toți întâi să ne asigurăm. Trebuie să mai stăm un pic, nu sunt toți, nu e problemă, dar nu stăm noi aici, în cineva, oameni suntem. O să aibă probă destul de grea, o să vină să danseze pe rând. Ce ar trebui să știți e că muzica o să continue și după ce termină dansul împreună o să vină fiecare în față aici. Ar ajuta foarte mult să-i aplaudați când o să vină aici pe rând. Trebuie să mai exersăm un pic la aplauze, așa sincer. Nu știu dacă sunt pregătiți încă bobocii, dar eu îi aștept aici. Haideți să mai exersăm așa un rând de aplauze și chimituri, dar unul din ăla mare. Hai să vedem. E bine, e bine. Se acceptă. Mai stăm, uiteam aici, omul meu face semn, știți, o regulă. Asta vreau să aud aplauze pentru domnii de la Svet, au rezolvat o situație. Bravo! Doamne ajută! E bine. Acum o să avem pentru noastră proba de seară. Întâi vor fi concurenții, după care organizatorii. Vă rog să-i prins cu aplauze, vor avea un dans, vor defila. Aplauze la fiecare grup care va veni aici și va defila, vă rog mult. Haideți acum aplauze pentru concurenți care vor veni aici. Yeah.
muncă, bă, băiatule! O să vină și pentru voi acum organizatorii, să vedem dacă sunt pregătiți domnii de la sunet, cum suntem cu melodia. Pentru organizatori. E totul cum trebuie, 2 secunde să verificăm cum e voi, majorii, clasa 12, sunteți bine? Mai stăm un pic, bă, el e omul meu, frate, trebuie să împărțim jur, deci ce trebuie. O să aibă și ei un moment pentru dumneavoastră, vor defila, să-i vedeți și pe cei care au fost la bal în anii trecuți, după care o să mai avem un moment de cântat, sau de dansat, sau de ceva super mișto, după care o să anunțăm și câștigători într-un final, știu că vă doriți foarte tare, o să fie super mișto și după care momentul mult așteptat, Carla Strings, bă, băiatule, o să fie o seară mișto, pare că de-abia a început, vă zic sincer. Exact. Aplauza aia mă încălzește. Mulțumesc din suflet. Sunt drăguț, sunt foarte drăguț. Mă bucur. Mă bucur că am prezentat primul bal aici, vă jur, e foarte mișto. Cum e, sunteți gata? E bine toată lumea? Domnii, cu melodia, suntem gata? Perfect. Ce? Semnul jos, asta înseamnă nu. Concurenții voi ați terminat, mai sunt organizatorii, nu? Sau mai au concurenții? Mai aveți voi? Mai aveți voi o melodie? Ok, deci n-au scăpat aparent. Mai au încă o melodie concurenție, haideți să-i primim din nou cu aplauze. Pleacă, n-a plecat nici gata, nu-i melodia, bine. 5 minute, 7 minute, ce mi-arăt? E gata? Îmi place că-mi zici nu, dar mi-arăți așa. E gata sau nu e gata? E gata. Asta vreau să vă spun. Haideți un mare de aplauze și de chiuituri. Asta e ce vreau să vă spun. Vedem la final.
Pe partea dreaptă suntem aranjați cum trebuie, îmi place, bravo, frumos. Gata? Bine, gata. Ok. Nu-i problemă. O să fie bine, o să ne descurcăm. Știu că ați obosit un pic, dar vă promit că o să fie super mișto. Momentele ce vor urma, alea sunt și de-abia aștept să aflăm câștigătorul. Cum e, gata? Asta vreau să aud. Domnii de la Suet, o să vin acum pentru voi organizatorii să defileze. Haideți să-i primim cu un mare de aplauze. Bă, ce? Așa, asta vreau să văd.
contemplă soarele și luna. Acum e cel mai rău și cel mai bine. Și uite, n-are cine să ne ajute. Abia-și mai ține lumea de sale. Și trupele de alte muzărute. Nebunile gri caută o cale. Și te iubesc cu mine și cu vază. De ce a ta o vise cu mine mie. Ca unde cântă ce capturează. Regina neagă pentru veșnicie. Și te iubesc cu mine și cu vază. De ce a ta o vise cu mine mie. Ca unde bunde alții capturează. Regina neagră pentru veșnicie. Aceasta a fost și proba de seară pentru organizator. Haideți să mai aplaudăm încă o dată! Și acum avem un moment foarte mișto pentru noastră. Vă rog să-i primiți cu aplauze, cu chiuituri, cu tot ce trebuie, pe Elena, Hasna și Magii! Băi, ce-am vorbit? Aplauze, chiuituri, asta vreau să vă dedici! Bun! Așa da! Ok, bună seara, m-am ascuns aici în spate. Bună seara, Târgu Jiu! Eu o să dau play în momentul în care vă să țipați foarte, foarte tare. Hai, Târgu Jiu! Eu cred că puteți mai bine, dar hai să vedem. Târgu Jiu! Gălăgie pentru Elena Hasna!
anterior, dar e ok, am înțeles, stați obosit. Glumesc. Sunt foarte, foarte entuziasmată să fiu în această seară alături de voi. Am foarte multe surprize. Această piesă este piesa mea, Nu mă mai minți, pe care o găsiți pe toate platformele. O să mai vorbim pe parcursul serii. Mai am și surprize pe care o să vi le prezint mai târziu. Sper să vă placă și următoarea piesă, dacă știți să o cântați, m-aș bucura foarte tare dacă ați cânta-o cu mine. Bună seara, Târgu Jiu! Eu sunt Magi, îmi pare foarte, foarte bine de cunoștință, dar mi-aș dori foarte, foarte tare pentru sufletul meu să aud fiecare om din camera asta. Acum, Târgu Jiu! Altceva, mă nene. Auziți? Mă gândeam să facem un joc din ăla cu eu încep versurile și voi terminați piesa ca să ne gândim ce dăm mai departe. Ați vrea? Ați vrea? Ok. Bag un plan! Bag un... Până aici, că-ți și profesor. Până aici, nebunilor. Ok. Tot așa, până aici, în regulă. Sunteți extra... Băi, eu nu știu, eu nu prea vă aud, sincer să fiu. Am casca asta în ureche, nu prea vă aud. Dar vă foarte mulțumesc. O să dăm următoarea piesă și dacă o știți, vă rog eu foarte mult să cântați cu noi, pentru că avem emoții, adică eu cel puțin sunt căcat pe mine, o să zic pe românește, hai să-i dăm
lipsă prea rară ne tinge. Mă primul sărută, mă iară, sărută, mă iară, sărută, mă iară. Yeah, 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 hai și voi! Eu știu că voi țipați, vă înțeleg. Ați și țipat toată seara și sunteți un public minunat, adică incredibil. Nimic normal, aici totul e extraordinar. Aplauze pentru voi și pentru organizatorii care au făcut chestia asta posibilă. Deci vorbesc foarte serios, eu n-am avut un bar așa. E altceva, nu știu cine e responsabil. Bravo, men. Sau women. Sau bravo la toată lumea, că m-am și vorbit, m-am emoționat. În regulă. Acum sunt și mai emoționat. Dar urmează să vă cânt în premieră alături de Elena o piesă dintre piesele mele. Ați vrea să auziți o piesă de-a mea deși nu mă știți? Nu sunteți foarte autoriți, puteți să trecem și peste. Ați vrea să auziți o piesă pe care nu o știți? În regulă, am auzit și niște nu și înțeleg și de ce. Această piesă se numește Rară Floare și o găsiți pe toate platformele începând de astăzi. Eu sper foarte tare să vă placă și dacă vă place vreau să urlați foarte tare la final. Let's go! Instrumentul mai tare în cască, dacă se poate. Vă rog. Yeah.
mulțumesc mult, Târgu Jiu! Ceva fantastic cu voi, băi, incredibil. Mai puteți, Târgu Jiu? Bă, și eu sunt curios, cine credeți că o să câștige, by the way? Da, asta da. În regulă, bă, la un moment dat s-a cam pus piesa asta ce urmează să cântăm acum. Dar am zis că până la urmă să vă încântăm cu o variantă așa în exclusivitate. Doar pentru voi, Târgu Jiu, o să recunoașteți piesa 100.000. Credeți-mă că în barca ăsta și eu mi-aș dori să fiu obosit. Și eu îți rup de fapt. Hai să dăm cu ultima piesă. După aia aflăm câștigătorul, câștigătoarea. Și apoi Carla Strins, toată lumea, Galagie! Je vais me plaire, je vais me plaire, je vais me plaire.
Wikipedia, că-i dăm și cu premiile în scurt timp, dar înainte de toate să știți că s-a pierdut un set de chei, îl găsiți aici la noi la scenă, căutați-o dacă aveți cheile la voi, bine, dacă vreți niște chei, vă așteptăm aici să veniți să le luați. Bun! Au urcat bobocii noștri pe cer, haideți să-i aplaudăm încă o dată pentru tot ce au făcut în seara asta. Încă se numără voturile, încă se muncește acolo în spate, până una alta trebuie să vă mai prezint o dată juriu, și anume Daniela Vâlceanu, președinte, profesor, haideți să o aplaudăm! Ștefania Popescu, elevă, haideți să o aplaudăm și pe ea! Luminița Spurlea, sponsor principal, haideți să o aplaudăm! Bun! Mihai Bunget, profesor, îl aplaudăm și pe dumneavoastră! Mihai Alexandru Bratu, elev, aplauze, am prins elevii juriu, e bine! Și Elena Maria, profesor, rândul de aplauze și pentru dânsa, bun! SRL, România Hidroservice SA, Enigma.com SRL, IMI Plus Oil SRL, Grilemar SRL, Armaica Press.com SRL. Fii cu bilețelele, ăștia au fost sponsori, e timpul să aflăm câștigătorii, dacă ai biletele, adu-le, te rog. Să mai zic, vrei să zic de toți? Mai avem câțiva sponsori pentru noastră, bineînțeles. Genesis Medical Clinic SRL, Elsama MJ Impact SRL, Magazinul de rock Ivani Couture, Dennis Gym, Old Scout Barber Shop, Atelier Adriana Mișto, Casa Caroli și Kiss FM. Gata, am terminat cu sponsorii. Să-i aplaudăm, ne mulțumim că am făcut posibil această seară. Până una alta așteptăm și noi voturile și eu am emoții, dar vă dați seama ce emoții au ei, bă, băiatule. Cum e, s-au făcut hârtiile, gata? Ia să vedem, mamă, să nu vadă, ia să. Mamă, nu vă uitați, stați așa un pic. Pare rău de suspansul ăsta, dar o să vă mulțumesc, mă-s gata, se pare că am toate voturile, bă, băiatule. Cum e, stați, că mai durează. Începem cu Mix și Mister Popularitate, ok? Bun. Și avem la fete. Ciobanu Ana, haide să o aplauzăm! Și colega Alex, Mix și Mister Popularitate! Care ne-a zis-o ce se numește? Bun. Cred că putem să mergem cu locul 3, că ar fi destul de aiurea să începem cu locul 3.
Și avem așa locul 3 în această seară, la fete. Hai, vreți să facem o la bătrâni și acum la fete? Andreea Mihaela Cărugeriu! Și la băieți, Răzvan Costin Gârle, haideți să aplaudăm locul 3! Ia uite, bă, cum mi-a predat Pandica. Tu o să conduci orașul ăsta într-o zi, bravo! Uite, bă, super, bravo! Încă o dată aplauze pentru ei, felicităm! Mergem mai departe cu locul 2, tot așa cu... Haideți, vă rog! Ana Maria Ciobanu! Haideți să mai aplaudăm încă o dată pe toți concurenții din această seară!